Însă, toate au fost create, cum spune, el a zis și s-a făcut, el a poruncit și s-a zidit. Și aici intră în contradicție știința cu religia, adică vor să intre, că ele n-au cum să intre. Când noi spunem așa, pământul are 7.000 de ani, că noi știm că de ieșirea lui Adam din rai, 7.500 și vreo nu știu cât de ani. 5.508 cu 2025 și vedem cât ne dă. Și în momentul când descoperirile carbon și descoperirile științifice ne arată activitatea de milioane de ani vechime a lucrurilor, aici noi nu trebuie să ne spăimântăm sau să spunem că știința spune minciuni. Nu. Știința ne vorbește despre un Dumnezeu veșnic și absolut, care poate le-a făcut toate într-o clipă, dar vechimea lui se arată în aceste lucruri care par de o vreme cu Dumnezeu, pentru că la fel de veșnic este și El. Și noi nu știm, cuvântul acela într-un început a făcut Dumnezeu cerul și pământul, nou nu ne-e explicat. Începutul ăla n-are o zi, n-are o lună, n-are un an, pentru că El e un început al veșniciei și noi nu știm a căror veacuri, a căror timpuri, a căror ere. Și atunci lăsăm lucrurile în veșnicia lui Dumnezeu. Și asta înseamnă să intri în divinul bisericii. Că a căzut omul în neascultare ca de iadul este creat, iadul, nu? A fost creat mai înainte De oameni, da. Pentru îngerii căzut. Eram, îmi pare rău că la mine un egumen m-a făcut de toată rușinea, s-a însurat de la Sfântul Orata. Da, dar lăsați. Eu e Cosma. Am căzut o carte, mie ne-a trimis-o Mihail Vider, rabinul ăla, care a fost botezat creștin, care se-i scrie Mihail Tavrofil la glasul monah. Și era o carte a lui Isaia Răcășune, rabinul care a fost în București, bătrânul care a murit. Da, da. Și ei cas a văzut că în ortodoxie Pavel se ridică până la al treilea șer, cum spune Scriptura. Hai să spui că Moise a fost mai sus, până la al șaptelea șer. Moise, după așa sfărma primele table de lege, nu era de piatră, era de safir, scria acolo. Când am văzut că poporul o uita câte minuni au făcut cu dânsul și cum i-au trecut prin Marea Roșie, aici la Goril, am fost acolo, ai văzut? Da. Au făcut vițel din șerșei, au luat Aron șerșei la mâini, au aruncat, uite vițel, dracu. Și uite, Israel aici, Dumnezeu, ca că câte amărăciuni a făcut Dumnezeu. Că atunci lui Moise, Doamne, mare păcat a făcut poporul, ori dacă el, dacă nu ștergi-mă și mine din carte, la 32 Da, da, așa este. Și ei ce zice? Moise a fost mai sus decât Pavel. Da, nu, dar vedeți, că a fost la al șaptelea, așa spunea Rabin. Și zice, când s-a luat două ori, mă zic, vezi, tu a făcut poporul? Și lasă-mă să-i pierzi, că într-o cârteală îi pierzi. Nu, Doamne, dacă îi pierzi pe ei, pierzi-mă și pe mine. Șterge-mă din casă, nu te ștergi pe tine, pe ce să te ștergi? Nu, asta iubie poporul. Știe că diavolul e o înșală, știa singur Dumnezeu, știa că se înșală de vremea, că uita de binefacele lui de 430 de ani câte o ocrotit în Egipt. Și atunci au spus, Moise, ești o odinește 3 zile, că am să te chem, nu ai pe muntele Sina, am să te chem la al șaptelea șer. Acolo să stăm de vorbă. Și Moise i-a dat 2 îngeri, voi să-l treceți pe toate șerurile. Și măcar că noi nu luăm cuvânt de evangeliată, că păzându-mă de basmele evreiești, cum zice Apostol Pavel. Ei pot să facă fel de fel. Noi nu luăm după luăm fa Scripturile, dar vreau să spun că unii ei colo, e nevoie de spus ce întreimă ta. Și când o luat îngeri după 3 zile și o plecat la șerul întâi, o dat de araghiul Nuriel. Aici aveți o comandă a lui 50.000 de miliarde de îngeri. Și a spus, cum ai ajuns aici, omule născut din stricăciune și din femei? Că pe aici nu a ajuns fiind trupească. Și a zis îngerul ăsta, aici e povățuitorul poporului, aici să meargă până la al șaptelea șer.
Și eu deschid podul și o trecut la al doilea cer. Aici o dat de Arhanghelul Damiel, avea 20 de miliarde de miliarde de îngeri. L-a întrebat cum ați adus un om stricăcios să ajungă între noi, că aici era cerul. Și aici e povățuitorul poporului săi și foarte amărât și supărat. Că ai văzut că a dat mâna când a văzut că s-a închinat, a pus mâna. Cine iau? Dumnezeu să fie la mine, și unde fie rulete. Puneți mâna pe săbii și trageți. Tăieți! Și o tăie 3.000 într-o zi. L-au dat vasență în mână revoată în sângele celor răi. Așa de râmneau Dumnezeu că a făcut supărat pe Dumnezeu. Și era foarte amărât că primește o rând de tablă și a postit pază, zice, că a doua oară l-a strălucit Dumnezeu la față, nu știu idee evident. Da, Sid care s-a răpit la aceea și a învățat astronomie de la îngeri. Când era de pază, cum spune cronograful Gedrin ăsta, te cade din limba aldeilor, înainte de Avram, tradusă. Că așa la Sid când s-a coborât, era învățat primul om astronomie de la îngeri. Și scrisul, că nimeni nu știa să scrie pe pământ. Iar acum Moise la al doilea cer, l-a întrebat și a dat Damiel. La al treilea cer a fost Arhanghelul Damiel. Aici avea 30.000 de miliarde de îngeri. Și a întrebat, cum puteți duce un om cu trup? Că n-a fost om cu trup. Și a venit Elie și Enod, dar i-a trimis în rai. Dar aici om cu trup, nu s-a suit nimeni, decât numai Hristos, când a trecut pe la noi. S-a suit de așa, de-a dreapta, tasul, cu tare. Atunci a trecut pentru ei. Și asta e că a stat 9 zile la ei, ca să se înțească că era alunecat spre cădere de nou. Spune, de unde are o parte? De când o căzut și el. E întărit în dar. De la înălțare până la Duminica Mare, da? Am vorbit eu la hram, la Mănăstirea Neamț, chestia asta. De ce a zis așa? Se clăcinau de ce, deși au zăbovit în șețele. Avea nevoie de întărire. Asta o dă Iisus cu tot cu trupul ei. Că se clăcinau că din cauza celor care a căzut. Și a dat al treilea cer, Arhanghelul Damiel. Și la al patrulea cer, când a ajuns, l-a întâlnit Arhanghelul Sandalafon. Aici avea 40 de miliarde de îngeri. S-a întrebat, cum ai ajuns aici, om născut din stricăciune, din femeie, care nu poate. Aici arde focul, Dumnezeire. Aici se poate ajunge om stricăcios. Și a zis îngeri, lăsați-l, aici ai Moise. Și dacă vreți să-i arătați ceva din tainele cerului al patrulea, și l-a dus la un palat care avea cam 5, cât ar merge un om 500 de ani lungimea și 500 de ani lățimea. Și aici a arătat mii și mii de registre de aur mari uriașe și vestii și să este. Și a scos un înger, ia vezi, ia arată și. Uite, pământ mare, soare, lună, uite stele. Astea lumele care le-a desfințat Dumnezeu înainte de Adam. Nu i-a plăcut de atunci 5.000, 10.000, alta. Și el n-are început. Miliarde de luni care au fost înainte de Adam. A fost la cerul al patrulea. Și zice, și lumea asta o ține până la un timp. Până când? Celelalte lumea a fost înainte de căderea lui. Iar asta e după căderea. Până se va împlini căderile de sus. Sfântul Simeon un nou Bogosov. Ce înseamnă căderile de sus, păi? Căderea îngerilor, frate. Și i-a spus Arhanghelul Sandalafon. Când s-a împlinit numărul celor și a căzut dintre noi, cu sufletele dreptul care se ridică de pe pământ, atunci Dumnezeu face alte lumi. Și vezi câte miliarde de regiți aici, câte lumi a fost până la Adam. Că el n-are început să zică că e cu 100 de milioane de ani, n-ai de zile cum sunt proști de învățat. Că au făcut milioane cu tare. Că m-am luat cu un ateu aici. Și cum mai continuă acolo, de la a patrulea cer sau a cincilea? Al cincilea. Și a trecut de la al patrulea cer și a ajuns la al cincilea cer. Arhanghelul Handarniel avea 50 de miliarde de îngeri. Și a întrebat cum se poate un om trupesc cu materie în ea să ajungă aici. Și în rai puteți să ducă cu acolo și Enoș și Ilie, care stau până la judecata de apoi. Dar e aici, e cer.
Și a spus îngerea, aici ai Moisei și foarte supărat că poporul Dumnezeu a greșit tare. O sfarma primele table ale legii și duce de ea altele și i-a dat drumul. Și a ajuns la al 6-lea semn. Arhanghelul Zagrajel, care avea 60 de miliarde de îngeri care stăteau ca nori și cerul cu aripile, în semicer și învățau Tora. Legea lui Dumnezeu. A 6-a, Zagrajel, Arhangel. Și a zis, ce-a făcut poporul tău? Și-a călcat Tora. Legea. Legea. Și Tora s-o păzească oamenii. Noi aici învățăm Tora de miliarde de ani. Și încă nu putem păza așa cum vrea prea Sfântul Dumnezeu. Și aici se învață Tora, miliardele astea de îngeri, da? Ca să învețe și pe ceilalți. Și a trecut, i-a dat drumul și a ajuns la cerul al 7-lea, Arhanghelul Șașmel avea 70 de miliarde de îngeri. Și cum ai ajuns aici? Și porunca avem să-l aducem până aici. Că cerurile n-au număr, ai văzut Irineu Mihelcescu. I-am fost duhovnic când aproape să moară mă la Agape. El a scris despre ceruri, că el a fost 30 de ani decanul Facultății de Teologie în București și a fost mitropolitul Moldovei atâția ani. La urmă a murit la Agape, săracul. Și ne-a dat că l-am slobodit de istoria regiunii lumii, o știe ce de... Deci cerurile spune că n-au număr. N-au număr. Și tataria a izvodit o lege, nu știu unii, că 22 de ceruri, degeaba. Duhul Sfânt ne spune în psaltirii. Lăudați pe el cerurile cerurilor. Și apa așa, dar nu spune câte. Când Dumnezeu n-are număr, nici cerurile n-au număr. Dar până la 7-lea cer Moise și când a ajuns acolo, o zis Arhanghelul Șașmel să întrebăm pe Dumnezeu. Când ne-a spus ca să aducă un om de pe pământ, deci de pământ, să-l primim. Și i-a dat un scaun și a avut un glas. Noi aici, duceți-l la rai să odinească 7 zile. Deci el și-a văzut până aici. Că zice ca să nu scădească, să speară sufletului. S-a dus la dormit în rai 7 zile. Și îngerii cu ești l-a adus înapoi, că raiul e treapta împărăției cerului. Nu-i în cer. Rai poate fi considerat un cer din cerul lui Dumnezeu? Nu. E o grădină. Dar n-a ieșit din Soreanu Nicol, din Patriarhul, despre raiul pământic. El a fost unde era cu astăzi, zice de 2 ori, Tigru și Eufra. S-a ridicat la Potop și am mai văzut înspre cerul. De acolo începe să ținem. Despre Moise ne mai spuneți ceva la 8-lea cer sau cum? Nu, că acum dânsul vrea să se întoarcă, așa am înțeles, la problema apocatastazii. Statoleac. La materie infernului. Și atunci, și vreau să vă spun, după 7 zile l-a chemat Dumnezeu și a spus, zei și-a făcut poporul. Dăm voie să-i pierd, nu, Doamne, dacă îi pierzi merge. Și mare păcat a făcut poporul acesta. Dar tu știi că ești protivnicul nostru diavol, care urăște binele oamenilor și le întunecă mintea să nu știi ce fac. Și știi că ei săraci au fost noi începători, încă nu cunoșteau tainele împărăției. Și au mijlocit Moise, cum spunem saltele, și-a stătut Moise și a mijlocit pentru ei și aici cum spunea acolo. Și le-a spus, ia că îți dau alte table, duci și-o plece 2 table de piatră, nu spune. Și adă-le încoace. L-a trimis în rai și a adus și le-a scris Dumnezeu. Și le-a spus, du-te înapoi la poporul ăsta, că pentru greșeala asta am să-i pedepsesc eu, dar nu acum. Acum am să desun toate poporile înaintea lui și pe Eveseu și Gergeseu și pe Eveu și tot. Și când eu s-o cote de cuvinte, îi voi pedepsi. Dar tu du-te și Aron și de frică a făcut vițelul, dacă nu-l omoră. Așa. Ia Dumnezeu toate.